Avem niște valuri mari. Iată că zice că-s de ocean. Dădeam înspre mijlocul ploii, că acolo ne e cursul. Acolo ne e cursul și ne-a luat prin surprindere. La 8 noduri. A venit la 16. Am metro dacă tu ploi ca asta. Se spală un pic. Dragă? Da. Serios? Da. Să ne înțelegem, Mahon a fost senzațional. După 7 zile în care ne învățasem deja cu vecinii din ancoraj, barca cere mișcare, iar noi voiam locuri noi. Avem niște valuri mari. Iată că zice că-s de ocean. Perioada mare, adică în numeri, de undeva la 7 secunde perioada 8, când vezi marea și la un moment dat ar vine alt val și acoperi marea, nu mai Da, e... Cat și mai să ridicăm pânzele și la 6 noduri și valurile astea n-are nicio șansă barca, deci avem probabil măcar 12 noduri, când ne fâlfâie pânzele de... n-avem nicio șansă să facem sailing. După colț, valurile nu mai au nicio putere și putem să facem un tip sailing cu vântul din lateral. Dar o să vedem că sunt cam glumeț astăzi. Săptămână, promis că bine stăm aici de săptămână și Tony promite, bă, vedeți că când vă odihniți o săptămână, vin eu și vă duc, dar eu văd o furtună, o soare. Da, ceva îi pare înnorat. Barca e chiar s-a odihnit bine o săptămână. Am avut doar vecini periculoși, dar niciunul extrem de periculos. Am fost în multe situații în care am fost la jumătate de metru de cealaltă barcă, dar ancorajul extrem de liniștit. Da, foarte bine protejat. O să intrăm printre cei doi munți. Este un ancoraj. Sperăm să avem locuri. Nu prea sunt locuri. Nu cred că... Nu vi se pare scary? Da, cam da. Ok, putem pleca dacă vrei. Am dat ce valuri sunt. Mă așteptam să fie mai puține valuri. Am vrut să ancorăm aici, dar se pare că nu sunt șanse de ancorare. Dar e interesant ancorajul. Problema este că marea o fi ea mare, dar locurile de parcare sunt la fel de greu de găsit ca în centrul orașului, la o oră de vârf. Facem manevre de evitare prin golfuri, de parcă intrasem cu autobuzul pe o alee petonală. Am renunțat. Ce grote mari! Acolo cred că intri cu totul, cu dinghiul, cu tot. Da. Golf arată super fain, deci după stâncile astea au și deschidere acolo. Da, dar e foarte aglomerat. De bărcuțe mici, de caiaci, de... Ce faci tu, Dora? Ai venit cu ploaia după tine? Am venit. Vai Bine, de... ne îndreptăm înspre mijlocul ploii, că acolo ne e cursul. Acolo ne e cursul și ne-a luat prin surprindere. S-a schimbat cursul ploii, am văzut-o de la depărtare, numai că s-a îndreptat cursul ploii instantaneu, odată cu vântul. Și mergea încolo și într-o dată au venit înspre noi. Oha! Și valuri, avem și 16 noduri de vânt. Dintr-o dată, de la 8 noduri, a venit la 16. Au crescut și valurile. Ne-am pus plasele de
ploaie. Ce valuri au. Nu prea ne protejează că ploaia vine din față. În față. Da, au ce nori urâți. A început ploaia? A început, da. Dar vântul cât e? 20? 13. Ah, e ok, noduri de ok, vânt. e bună. E bun? Ploaie liniștită, Ploaie de vară. udătoare. Sper să rămână fără fulgere și tunete în continuare. Asta sperăm ca să avem instrumente. Așa. Și care ne spală barca bine. Capitan! Care e situația? E bună situația. E bună situația? Sperăm că nu fulgeră. Și Ce tot e... situație dramatică. Uite, ăla e cu pânzele sus. Da. E sus, dar încă n-a ajuns la iertoare. O să cam plouă, dar... O să cam. Ai spus dacă mă mișc repede să dau pânzele jos, nu ne prinde ploaia. Nu ne prinde ploaia cu pânzele sus. Ah. Adevărul că nu era rău dacă era sus. Că Să mai uscat, nu? mai Ce faci tu, spală, doar? Te mai speri? spală. Fac baie. Faci baie, aoleu. Dacă nu te-ai spălat dimineața față, te speli acum. M-am spălat. Încheie-te la geacă. Dar ce ploaie! Nu știu dacă am mers vreodată cu ploaie ca asta. Cu stropele mari. Stropele mari, da. Și vine chiar în fața mea. Vine chiar în fața lui Tudor. Și îl spală un pic. Ce că am pus asta Tudor, de ploaie. îți aduc șamponul. Stai așa să dăm apa jos. Oh my God. Vezi unde mergem? Văd. Se vede în față. Ai soare în față. E un nor aici deasupra noastră. Țărmă e soare. Dar aici pe mare e norul. Deja începe ușor să oprească ploaia. Dramatic, încolo în spate e un peisaj de poveste. Un peisaj de tablou. În spate. Uite pânza aia cum stă înclinată, da? Partea, abia se vede din cauza ploii. Da, Nori deasupra. Marea care nu e foarte învolburată, dar totuși arată ca de tablou, nu? arată Ca un tablou. scary. Nu? Soare, furtună în spate. Noi suntem muzi, dar Adică, băi, eu sunt uscat, dar mi-am pus geaca așa ca să fiu... Și uite în spate cum e... Deci interesante culorile mării. Da, e contrastul ăla dintre furtună și soare. Tudor, spălat. Ești ok, Tudor? Spălat. Te-ai udat. M-am spălat. Am ajuns într-un ancoraj cu cam mult suel, dar la ce vreme a fost astăzi e ok, mai ales că ne-am întâmpinat cu un apus superb. Suntem câteva bărci ancorate în acest golf. Le-am legat la stânci, că altfel era cam greu de ancorat. Golful e cam mic și când am ajuns noi erau multe bărcuțe mici și nu aveam altfel cum să ancorăm. În partea este orașul, mai multe un sat de vacanță, cu multe hoteluri și vile. Le-am legat cu două linii la stânci. O să rezistăm în noaptea asta, în zonă. Bună cineva un semn pe unde am ieșit din fișuri. Că s-ar putea să nu mai găsim locul. Nu mai găsim înapoi locul. Găsim noi într-un fel. Da? Deci la parcarea din Tufișări. Ați lăsat din ghiul. Da. Haideți, Hai aici este civilizația, vă rugăm. Să vedem ce civilizație. Se pot observa mașini, Da. chiar un drum detonat, asfaltat. Asfaltat, pietruit. Pietruit. Hoteluri Este pe jur. ia. Ce
Ciutadella, un oraș vechi, simplu și absolut fermecător. Ne-am rătăcit intenționat pe străduțele înguste, ceea ce a picat ca o schimbare de ritm perfectă, după atâta legăna pe valuri. Se întinde destul de mult. Ciutadella a fost capitala insulei până prin 1722. Apoi au venit britanicii, s-au uitat la portul de aici, au zis prea mic pentru flota noastră și au mutat capitala în Mahon. Destul de plin. Restaurante multe la malul mării și prețurile pe măsură. De asta Ciutadella a rămas cu un aer spaniol, autentic, aristocratic, cu totul diferit de vibe-ul britanic din Mahon. Și cum rătăceam noi pe străduțe, am ieșit fix în fața catedralei Santa Maria. E o bijuterie gotică pe care au ridicat-o prin secolul al XIV-lea, direct pe fundația unei vechi moschei. Practic, e inima orașului și, sincer, arhitectura chiar te face să te oprești un pic în loc, să o admiri. Ca o scurtă concluzie, orașul ăsta ne-a plăcut. Are un vibe atât de relaxant și o energie care te prinde imediat. Ne bucurăm că ne-am luat timp să rătăcim pe aici. Dacă ajungeți vreodată în Menorca, faceți-vă o favoare și puneți Ciutadella pe listă. Promit că nu o să regretați. Poftiți, poftiți! Unde poftesc? În centru, aici, în dreapta. În centru, așa. Orașul Ciutadella văzut de pe apă. Mergem să punem motorină. Motorină în Grecia, Italia și în Spania. Fiecare țară am fost cu Da, dacă 100 trebuie. de motorină. Da, e ok 100 de litri la fiecare țară. Ce verdeață, căsuții micuții la malul mării, mai mare dragul. Încercăm să vedem de unde se poate pune motorină. Este coadă la pus motorină și acolo trebuia să mai așteptăm. Motorina e 1.679. O să încercăm să punem, să vedem cât mai avem de adăugat, cred că vreo 100 de litri. Mai bine de un sfert de oră ca să repari pompa. O oră stat la coadă pentru 3 bărci. Păi, se mișcă destul de greu. Bine, nu prea e vânt, este doar curent, cred că vreo 9 de curent. Sta așa. Și stai un sfert de oră să mai drumul. Câți litri de motorină ați pus? Pentru istoria familiei Dorci Discovery și a familiei noastre să înregistrăm că am pus 117 litri, 116 litri de motorină și am plătit suma de 190. 200 de euro aproape. Ok. Dat fiind faptul că ultima oară am pus acum o lună. Am pus în Sardinia. Undeva la mijlocul ei, da? Da, ceva de genul. De atunci am mai făcut vreo 300 și ceva de mili măcar. E bine, cred că. Da, e în regulă. Numai o oră am motorizat aici, am băgat 4 litri de motorină. Să noduri facem? 7. Și șerif 2 și 7 noduri. 20 de noduri la timp am făcut rifuri.
Ne luăm la revedere de la Menorca, insula care ne-a oferit atâtea zile faine și ne pregătim pentru următoarea mare etapă a călătoriei noastre. Am setat coordonatele. Următoarea oprire, Mallorca. Să vedem cum ne primește marea de data asta. Ne așteaptă o ploaie, să vedem cât sunt descărcări de timită și fulgere. Să vedem ce se întâmplă. Am început să picure un pic. Am pus să se spele și un pic astea umbrarele. Dacă tot, da, să spele un pic și barca, că e jale. Cât praf are pe ea, măcar să toarnă un pic mai bine și pe să iasă soarele, să încărcăm bateriile, că ieri am stat în partea cealaltă, aproape de oraș, am dragat și am venit, ne-am mutat cu vreo aproape o milă în zona asta altă. Dar azi noapte pe la 5:30 am bătut vântul mai tare și ne-a anunțat că dragăm, dar a fost în regulă. Sperăm că o să fie bine și nu mai drăgăm azi. Norii ne așteaptă. Am făcut shutdown la instrumente ca să fim siguri că nu le părlim. Și de acum să vedea. Poiensa ne-a primit cu o vreme un pic incertă. Așteptăm să înceapă ploaia din clipă în clipă, dar până pică primii stropi, am zis să profităm de liniștea asta. Din moment ce, oricum stăm pe loc și pândim vremea, suntem nevoiți să și mâncăm ceva bun, nu? Am scos ingredientele la înaintare și pregătesc o paella cu fructe de mare. Și, dacă e să înceapă potopul, măcar să ne prindă cu burta plină. Dragă? Da. Serios? Da. Și stingă și tatăl bordul. Motorul sau ceva? Încă nu. Mamă, dar ce... Dau drumul la instrument? Nu am trăit cu tine. Trebuie să ne uităm pe ăla din stânga. Uităm pe ăla de acolo. Cică a lovit astăzi 60 de noduri. Până acum aș fi băgat mâna în foc pentru ancora noastră, o rocna de 20 de kilograme, care teoretic ar trebui să ne țină lipit de fundul mării în orice condiții. Cum mai trecând, mai dăm drumul la lanț? Și vreo Da, și unde te duci la culanță? nu contează. Doar să nu tragem așa de tare. Da, nu vreau să tără. Dar ne-ai închis aragazul și gazul. Da. Jale! Cât 39? Arată dingă. 39? Din Ghitania, lasă-mă în pace, că E jale. Am autorizat să față. Dar după ce am dragat de 2 ori la rând în zona asta, parcă nu mai dormi la fel de liniștit noaptea, dar ne-am cam pierdut încrederea în ea.
Ieri a fost un pic de vânticel așa și un pic de ploiță, dar a fost mai mult demo mod în principiu. Cu toate astea, barca noastră a luat-o un pic la plimbare și a început să dragheze ușor. Am văzut noi că draghează, dar să ne mutăm în partea cealaltă a golfului. Pentru că acolo când am ajuns, prinsese mai bine, mi s-a părut mie ancora și stăteam mai bine. Plus că cumva vântul, fiind anunțat din colțul ăla că vine, o să fim mai Eram în destul siguranță, de da? protejați în zona aia. Și ne-am mutat în partea aia. Astăzi, la conform indicațiilor, așa, a apărut ploaia, liniștită, plăcută, ca din vară, molicic, o spălat barca, numai n-am scos șamponul, dar în rest totul era perfect. Și noi ne-am bucurat de ploaia aia, sincer. Am crezut că e atât. Dar din cauza să auzeau ceva fulgere tunete, am închis absolut tot ce înseamnă pe barcă, de la radio la așa, să pregătim să vină și fulgerile. N-au venit fulgerile. Dar în schimb, după ce s-a terminat ploaia, s-auzea ceva, un zgomot, un vuiet. Eu am văzut o barcă că era cu motoarele, nu s-au motoarele așa tare, dar totuși poate nu fi vânt. E un avion, poate e un avion totuși, că... Și tot ne-am uitat în jur și nimic. Tot mă uitam, era vântul, dar s-auzea un vuiet. Că zicea că e avion care aterizează deasupra ta. Am zis, măi, sigur aterizează deasupra un avion, dar prin nori ăștia chiar. De unde? Când a venit vântul și ne-a dat un șut, am început să plecăm la plimbare, noroc în partea aia acolo, mai erau vreo două bărci în spatele noastre, la distanțe mari, totul era relaxată treaba. Am pornit motorul imediat. Am dat pas față. Am dat pas față, ce pas față, că i-am dat 1200, 1300 de tori, când ne lăsa pe o ne punea pe parte. N-am mai dat drumul la instrumente, dar când am dat noi drumul la instrumente, deja un pic se mai liniștea. Am văzut că trebuie 39 din 90. Da, maxim 39 a fost, 39 dar nu venea a crede cum Dar cu eu... siguranță au fost mai multe. De ce? Pentru că în momentul când ne-am uitat în spate, dinghiul nostru deja făcuse flip. S-a Da, întors pe partea cealaltă cu fundul la ploaie. și speram să țină linia de la dinghi ca să Nu reziste. făcea grijă că nu ține, dar încă mi-e grijă că acum mai pornește motorul. Dacă a intrat apă la electronice... O lăsăm să usuce bine și sperăm să fie tot ok. În fine. Deci m-am uitat în spate, dinghiul a făcut flip. După care am pornit motorul, nu stăteam nici pe dracului cu ancora, mă duceam ba în stânga, ba în dreapta, nu am nicio șansă, dar am făcut un pic de motorizat la ancora, am încercat să țin ancora pe dreaptă, dar n-ai, deci lanțul sigur ne-o spălat bine, ne-o șters bine fundul. Sunt curios când o să fie verificat cum arată, dar după aia a început să facă bum, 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 ceva. Ce dracu? Ce să mai aude? Și Tudor, cred că o zis. Genul ăsta desface. What? Eu cu Asta Tudor mă trebuia, genul ăsta mai desface. Genul noastră a fost trasă de niște oameni care erau obosiți duminică seara și n-au tras-o bine. Așa, și nici noi, că leneșul mai mult... Dar nu ne-am așteptat la așa un vânt, am zis că e 25 de noduri, ține... Da. Și am început să desfacă genul, am început să intre vântul pe lângă ea, am început să, cred că a ieșit undeva la un metru și ceva din ea, dar s-auzea urât și trăgea de rigging, de credeai că se dărâmă tot Qatarul acum. Norocul nostru a fost că eu am pus mult mai multă linie pe furler și a putut să mai rotim pe furler destul de mult până am strâns-o chiar de tot prima dată, după aia am mai dat o dată vântul peste cap, am mai tras-o un pic și a fost ok. Că altfel era bye-bye Genoa, chiar dacă vreau să schimb Genoa, dar nu, în momentul ăsta nu era potrivit. Da. Cred că nici măcar nu puteai să-l desfaci atunci, nu știu ce se putea face, sincer. Era destul de dangerous momentul și în sfârșit am dat-o pe parte, după aia am stat doar cu spatele în vânt în așa fel încât barca să nu se mai rotească stânga-dreapta după cum vrea
Și în felul ăsta vântul a bătut doar dintr-o direcție în Genoa și nu a mai învârtit-o, nu mai așa, a stat destul de fix. La un moment dat mai ieșise puțin, am mai învârtit ceva. După jumătate de oră încă de mai mult, cred că au fost o oră total de luptă. Nu știu cam cât a durat, dar mi s-a părut că a durat o eternitate. Da, după încă o vreme a început vântul să mai demolească, a ajuns 19, 19, tot așa. Dar între timp, după am aia, ridicat ancora, la câte noduri am ridicat ancora, că făcea... Ne plimbam la ancoră, și mi-era că zgârii de tot fundul și am zis că hai să încercăm să ridicăm ancora. Până la urmă am ridicat ancora. Și am stat cu spatele în vânt o vreme, încă jumătate de oră, dar înainte, dar înapoi, am făcut stat pe loc. După care, când s-a mai liniștit vântul, am deschis genul, am strâns-o bine și am scăpat. Ne-am mutat iarăși în partea asta la altă, unde am mai dragat și ieri, ca să mai drăgăm și azi. Am lăsat 40 de metri de lanț acum. Ce am învățat din treaba asta? Ne facem lecțiile mai bine decât le-am făcut până acum. Obligatoriu. Poate că mersul ăsta pe mare ne-a făcut un pic mai prea sigur pe noi și poate nu mai facem lecțiile ca lumea și uite când se întâmplă nasol. De luat, de ținut minte este că dacă plouă și ieși liniștit pe deasupra, după ce se oprește ploaia, așteaptă-te la vânturi mari și foarte mari. Și fii pregătit, adică asigură-te că Genoa asta dingul e legat sus, că Genoa este strânsă bine și toate alea. Adică și fii pregătit să ridici ancora sau ridici mai multă ancoră și toate alea. Noi asta am învățat din toată treaba asta. Da, complicat. A reușit băieții să parcheze dinghiul. În parcarea de dinghiuri. Parcarea de dinghiuri. Încă o să mai aduni până de seară o să fie full aici. Nu-ți plătește. Nu-ți plătește, Dar nici locul. când o să fie în 2-3 rânduri, să urcă de pe unul pe altul până ajunge. Da, dar nici loc nu. Nu-ți plătești, dar nici loc nu. Da. Okay. Am ajuns în Poensa, da. Că e cu 2 de L care se citește unii. Da. Așa. Insula Mallorca. Primul oraș din această insulă. Da, după 2 zile de stat la ancoră, eu am fost și eu pentru prima dată. Tania a făcut deja cunoștință cu orașul. A spus că îi place la nebunie, nu vrea să mai plece o săptămână de aici. Da. Adevărul că este un golf foarte mare, bine protejat, se poate sta la ancoră aici și nu e mare deschisă la distanță. Deși ar putea spune că sunt stânga-dreapta, dar apa fiind relativ mică, chiar dacă vin vânturi mai mari, bănuiesc că nu e atât de grav. Oricum sunt o groază de bărci care au prins tot felul de mooringuri, nu știu cât de legale sau ilegale sunt, nu știu care e statusul aici, cum poți spune un mooring. Sau nu, dar oricum e interesant. Vreau și fain, deocamdată primii pași are o plajă frumoasă, niște piscini, apa nu e nici pe departe Cea mai extraordinară, dar nisipul e fin. curată, deși pe fundul e o grămadă de iarbă verde, care nu o face așa apetisantă. Chiar când am trecut dimineața cu barca, am văzut chiar aproape de suprafață iarba aia, am zis că mamă, nu mai este loc de mers cu barca pe aici la câte iarbă. În fine. Dar știți ce e cel mai fain în călătoriile astea? Nu sunt doar peisajele, ci și oamenii pe care îi întâlnești pe drum. În acest ancoraj din Poensa am dat peste un grup de români plini de viață. Niște oameni atât de frumoși și deschiși, încât ne bucurăm enorm că i-am cunoscut. Ne-au invitat la o seară de karaoke, muzică și dans. Gata cu liniștea să înceapă distracția.
Seara a fost grozavă, dar parcă lipsea ceva, așa că la un moment dat am trecut pe ritmul și muzică de-a noastră. Când s-a auzit primul acord, toată dinamica s-a schimbat. Am dat un pic din sufletul de acasă, direct în Mallorca. A fost o seară superbă. Mulțumim, Cătălin, pentru această invitație. A fost o adevărată plăcere să vă cunoaștem. Ce valuri s-a produs. Vă mulțumim și vouă că ne-ați urmărit până la finalul acestui video. Dacă v-a plăcut, lăsați un like, dați un subscribe canalului și ne vedem în următoarea destinație.